Bine, fraților, am găsit la canal de YouTube. Am primit aici un code din Constanța de YouTube. Și vreau să-l discut o dată cu dumneavoastră, tocmai din Constanța, Văleni, Copii, Pazări. Arată aici niște modificuri. Modificurile astea le arată. Sper că se vede suficient de bine sau dacă nu se vede suficient de bine să-mi placă, nu mai pui nimic pe YouTube-ul meu. Fraților, deci cam... Da, fraților, e... Vă aici niște copii, da. Uitați-i, să nu credeți că mi-am balat tot ce trebuie acum, am balat. Plic aici. Da, aici arată rugăciuni. E din Japonia, ex-carasul. Ai, fac eu, madame profesoriu, taririri. Asta e în altă limbă, fraților. Uite ce vă spun. Sunt din Japonia și sunt cel mai bogat om și am zis să vă trimit un puzzle să îl faceți tot într-un clip și poate mai vă duceți la Google să filmați și voi niște cadruri mai frumoase. Și în pădure ne-ați promis de atâta timp că vă duceți, nu cred că n-ați mai avut timp că v-ați duce. Știu că ai muncit, știm că ați muncit, că ai zis că ai foarte multă treabă și cu motocicleta și cu bicicleta. Și mai departe, duceți-vă și cătați un crește în perin. Amasico. Fraților, să ne duce. Fraților, din Japonia, Amasico este și eu sunt Amasico și îmi place să și așa am de Amasico Amasico, fratelor, din Japonia. Și eu am îngrăpat o clește și tu să găsești unul mai vechi. Și la... Vezi că-i două clește, uite aici roșu, uite, două clește, cred că așa zice. Două clește și bla bla, și două clește și atât, plicurile aici. Și am primit de la Amasico o cutia bântuită sau... Îți facem toate treburile, tot ce trebuie și asta în copie. Uitați, da. Și am primit de la Amasico o fungă, zic, ce voi ce să fac? Am primit de la Amasico, așa ce... Asta cred că rămâne de văzut. Merul nu trebuie să apă.
fraților, ce am primit de la nenea Matico. Fetița noastră, Nelu, nu trebuie să afle că mulțumesc Costele pentru că o să păstrez secretul meu. I-am primit și o să-l caut pe Masico și zic că puzzle-ul lui mi-a plăcut. Mi-a plăcut, am desfăcut. Ar fi plăcut să fie puzzle, o să văd ce să zic. Da. Amasico, râde de mine, cum vrea mușchiul, nu? Când erați voi tineri, adică tu, mama, Nelu și Costel. Ei, cum să fie? Eu vă tai, că tu nu l-am suportat de la început. Dacă nu era sorna, cred că nu așa vă tai. Și mama se înțelegea cu Costel? Ei doi se înțelegeau extraordinar. Și am avut noroc cu treaba asta, că au menținut relația din crescutul. Sper să nu mă dau una la patinare. Vezi ce bine să lăsăm noi? Ia uite. Toți patru, uite-te puțin. Ne distrăm? Și mama de ce se îmbrățișează cu Costel? Unde față se îmbrățișează? Se îmbrățișează. Costel, că du-te și la vrei sorbe. Da, dar o clipă. Uite-te puțin. Era distractiv. Nu-i puzzle. Mama, se văzut cu mine când eram mică. Fraților, Nu ajung la voi. Care mă uite-mă aici, așa. Aici? o să punem Ești tu, aici Costel. tot cam ce vrei să punem. Dar și nu mai te cu părul lung până de la școală. Cum e ochelari? Amas! Fraților, nu mai citesc chestiile astea de la Masico, că nu. Poate să fie bântuite sau așa să fie pe net. Măi, bănici, americanul cu mine suntem într-o situație că nu te arată. Ne-a pătit cu rucile, nici noi n-avem bani. Să fie sănătoși! Ce te doare pe tine, măi? Păi mă doare, mă, că sunt camera noastră și vrea să ne sfârșie! De ce sun la mine? Păi știu că ai mai avut o experiență înainte, domne, voi sunteți ultimul nostru salvare! Da, bă, nu mai plânge, lasă că venim și vă ajutăm, gata, pa! Bine, bine, salut! Americane, gata, domne! Vin băieții și ne salvează! Fraților, cam acesta a fost. Nu uitați să vă abonați.